Bine v-am regăsit la un nou joculeț. Acesta se numește Vino Online și cineva mi-a spus în comentarii să las jocuri și am găsit asta și Gangster Vegas, ok. Play. Ok, și uite să face. Și de banană. Ok. Ok. Cam atât a fost și cu acest episod. Eu am 20 de abonați. Vreau să văd cât de multe like se strâng, dacă vreți să facem o serie sau nu. Asta a fost episodul de azi. Ne vedem data viitoare.